Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din aventura lui Tibi. Ok, între episoade am reușit să fac casa cât de cât simetrică. După cum vedeți, am lucrat la ea, am făcut-o egală. Ok, acum haideți să mergem să luăm niște sticle să ne punem în casă. Și în acest episod vreau să amenajez în casă, să-mi pun parchet, da, să fac și un acoperiș, mă rog, să încep să fac acoperișul. Ok. A, da, și am pus o singură ușă pentru că două erau prea multe. Perfect. Acum, haideți să luăm tot cabelul ăsta. Și nu știu cum să fac podeaua. Ok, hai să ne facem și al pickaxe. Cred că o să o fac. Nu știu sigur cum să o fac. Așa, ce mai avem noi pe aici? Uite, săgeți. A, uite, mai avem 6 iron. Hai să-l punem și văd. Așa, să punem și asta. Ok. Da, acum am un microfon nou, poate se aude puțin altfel. Sper că se aude mai bine. Ok. Așa, acum luăm dirtul. Așa. Și cred că în episodul următor vom merge la minat. O să încerc să găsesc și eu niște diamante. Așa, deci cred că o să luăm niște lemn din ăla alb. Au. Luăm din ăsta. Cred că voi pune ceva gen lemn alb, lemn negru. Lag. Ok. Câte frame am? 45, bine. O ducem bine. Așa. Și cred că o să continui și seria de survival games. Dar cred că voi face... Nu cred că o să mai joc singur. O să joc cu niște prieteni. Hai să mai luăm un copac și gata. Și uite, văd că este și o mină aici. Ok. Așa. Ok, haideți înapoi acasă. Bun. Ne urcăm repede în pat. Așa. Să nu se spawneze vreun mobalău. Bun. Acum. Cred că o să fac ceva gen... Așa. Să văd cum arată. Văd că arată fain. Deci o să lăsăm așa. Nu. Nu. Off time. Așa. Ok. Aoleu, ce mă enervează. Le-am greșit. Eu să-mi pun eu astea, așa, ca să-mi fie mai ușor.
Da, și parcă văd că mai trebuie lemn. Aoleu, dar e destul de enervant. Ok, hai că nu mai avem mult. Și să vedeți ce greu o să fie la acoperiș, că nici nu știu cum să-l fac. Perfect, am terminat. Hai să ne aducem toate chestiile în casă. Tot acest... Da, nu mai am loc în inventar. Punem toate catrafusele aici. Bun. Haideți să luăm și astea. Patul. Asta s-a făcut. Așa. Pickaxe. Perfect. Ok. Și trebuie să iau și căul ăsta, că nu-mi place cum stă aici. Gen să ai căul în fața casei. Lol. Știți ce? Cred că o să fac așa. Ok. Și aici ceva gen așa și așa. Perfect. Hai să ne punem furnalele. Aulă. Așa. Pac. Perfect. Ok. Uite, să iese și asta. Asta cred că o să pun din asta. Perfect. Acum. Nu știu cum să fac acoperișul. Cred că o să facem din lemn de stejar. Deci, stai să mai fac un topor. Pentru că o să ne trebuiască mult lemn. Așa. Și mai am și ăsta. Perfect. Cred că episodul ăsta mai mult o să strângem lemn. Că văd că deja s-au dus 8 minute. Mamă, ce repede trece timpul. Și nici ce am făcut episodul ăsta. Nimic. Ok. Episodul ăsta a fost unul cam plictisitor. Da, da. This is the life. Ok. Cred că vom aduna un stack și după aia... Da, să vezi că un stack tot nu o să ne ajungă. Și mă gândesc să merg la minat off camera. Nu știu. Cred că o să merg off camera. Sau să fac acoperișul off camera? Da, cred că o să fac acoperișul. Pentru că o să dureze foarte mult. Bun. Așa. Lemn. Lemn. Vreau mai mult lemn. Cât aveam? 58. Aproape avem un stack. Da. Ok, și cam atât a fost pentru acest episod. Dați un like, un coment, un share, un subscribe. Eu am fost Tibi. Pe data viitoare. Bye, bye!